Bună ziua, prieteni! Astăzi, 10 august, vom citi Canon de rugăciune către Sfântul Mucenic Laurențiu Arhidiaconul. Mucenicul tău, Doamne, Laurențiu, într-o nevoință sa cu nuna nestricăciunii a dobândit de la tine, Dumnezeul nostru, că având puterea ta pe chinuitore învins, zdrobita și ale demonilor neputincioase îndrăzniri, pentru rugăciunile lui mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. În grădina desfătării ca un ostaș al lui Hristos, după vrednicie desfătându-te și împreună dănțuind, cu puterile cele îngerești, roagă să mi se dea strălucire purtătoare de lumină, mie, celui ce te laud pe tine, fericite Laurențiu. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Intrând în luptele muceniciei celei cinstite, pătimitor purtător de biruință, te-ai arătat cu tăria sufletului, Sfinte Laurențiu. Pentru aceea, cu cununa dreptății, cu buna cuvință și cu diadema biruinței, te-ai încununat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Ca un fiu al luminii și al zilei fiind, în chip minunat, de la apus ca un soare simțitor, ne-ai răsărit nouă, luminând marginile cu raza cea prea luminoasă, Sfinte mucenice Laurențiu, pururea pomenite. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prin cinstită nașterea ta, Fecioară, izbăvindu-ne din legăturile iadului și din stricăciune și din osânda lumii, cu mulțumire grăim către tine. Bucură-te, prea curată, ceea ce ești plină cu de daruri, ușa cea mântuitoare a darului. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Având biruința crucii, vitejește alergat către potrivnicii luptători și biruindu-i te-a arătat purtător de minuni. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îngrădindu-te cu legea lui Hristos, ca un nebiruit ai stat cu răbdare vitejească împotriva legiuirii păgânilor prea fericite, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Întărit fiind de dumnezeiască putere, ai stricat neputința mulțimii zeilor și ai propovăduit lămurit dumnezeirea lui Hristos cea mai înainte de veci, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cuvântul cel întocmai cu Tatăl și cu Duhul de fire și de la ființă și la dumnezeire întrupându-se din tine, prea curată, s-a făcut deopotrivă cu oameni. Arcul celor puternici a slăbit, iar cei neputincioși s-au încins cu putere. Pentru aceasta s-a întărit în Domnul inima mea. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Slujitorul cuvântului și cel împodobit cu cuvântul a fost înjunghiat de bunăvoie pentru dragostea cuvântului și acum, împreună cu cuvântul, după dreptate, împărățește, împlându-se de veselia și de slava lui. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prin privegherea cea dumnezeiască a mucenicieștii tale, împotrivirile pădând de pe gene somnul cel de moarte, cu bună credință, nu ai dormitat dormitarea păgânătății preasfințite mucenice a lui Hristos, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Împotriva chipzuielii celei păgânești și a rătăciților cu armele adevărului și ale cinstirii de Dumnezeu întrarmându-te, pomenirea acestei chipzuieli până în sfârșit ai surpat-o prin credință și prin puterea voinței. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Toată stricăciunea mâncării, cea mai înainte lepădându-o, ne hrănim cu pâinea vieții, cea din cer, răsărită din pământul cel fecioresc pe care, ca pe o pricinuitoare a bunătăților, o mărim. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Nedepărtat, privind spre frumusețile cele dumnezeiești, ai defăimat toate frumusețile cele veselitoare, ce sunt pe pământ și durerile cele cumplite ale trupului, Sfinte Laurențiu, vrednicule de minune. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cunoscând pe Hristos, care s-a făcut nou slujitor al darurilor celor de la Părintele, te-ai făcut diacon al lui,
curcezând către dânsul prin sânge prea fericite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfințită jertfă și podoabă de bună cuvință ai adus lui Hristos fericite și ai strălucit în cortul cel ceresc unde acum, fiind, te îndulcești de lumină, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel de o fire și de un chip cu părintele, unul născut, fiul, voind s-a făcut de o seminție cu oamenii, cel prea înalt, întrupându-se din pântecele tău, Maică Fecioară. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Focul cel materialnic, pe tine arzându-te, mâncare prea dulce te-a făcut împăratului tuturor, cel ce iubește și însetoșează de mântuirea noastră pururea mărită. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu totul te-ai apropiat de lumina începătoriei treimii, diacon fiind al acesteia te-ai făcut cu chip luminos, luminând pe cei ce te cântă pe tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Culcat fiind pe grătarul focului, ai suferit cu putere dumnezeiască mucenice, aprinzându-te la suflet de dragostea lui Hristos și de roa Duhului, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică Fecioară, tu ai fost vas încăpător de Dumnezeu, scaun însuflețit, munte, sfânt chivot și cort făcut de Dumnezeu și sfeșnic cu razele de aur. Venit am în adâncurile mării și m-am înnecat pe mine viforul. M-am înnecat pe mine viforul păcatelor mele cele multe, dar tu, ca un Dumnezeu, scoate din adânc ființa mea mult milostive. Cu foc dumnezeiesc, aprinzându-ți inima ta, focul patimilor până la sfârșit în cenușă l-ai întors, întărirea patimilor de Dumnezeu purtătorule mucenice Laurențiu, și în chinul fiind ai strigat cu credință, nimeni nu mă va despărți pe mine de dragostea lui Hristos. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Povățuitor al tainelor, alegându-te și slujitor al cuvântului, vas sfințit ai arătat bisericii celei cerești și prin os dulce, cântând făcătorului prea lăudate, Doamne, Dumnezeu părinților noștri, bine ești cuvântat. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te pentru noi. Îngrădindu-te cu legea vieții celei în Hristos, mucenice Laurențiu, nu te-ai plecat mintea lugiuitorilor morții și stricăciunii cântând, Dumnezeu părinților noștri, bine ești cuvântat, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ca unul care s-a îmbrăcat cu trup fără durere, cu gând viteaz, mucenice ai cucetat asupra focului celui a toate mistuitor, grăind prea fericite, Dumnezeu părinților noștri, bine ești cuvântat. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa înțelegătoare te-a arătat mireasă de Dumnezeu, mireasa lui Dumnezeu a răsăritului celui ce, din înălțime, s-a arătat pe pământ oamenilor din tine mai presus de cuvânt și de cuge, Dumnezeul părinților cel binecuvântat. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu minte tare te-ai făcut mai puternic decât văpaia cea de nesuferit, că în trup străin, arzându-te fericit, ai grăit toate lucrurile binecuvântați pe Domnul. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Asemănându-te celor trei tineri și strigând cărbunii focului în roua Duhului, ai grăit cântând toate lucrurile binecuvântați și lăudați pe Domnul. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Hristos fiind, ție luminare te-a încins cu tărie și către sine te-a înălțat pe tine, care și cu bună cuvință cântai toate lucrurile binecuvântați și lăudați pe Domnul, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu, iac din rădăcina lui Iesei, ai fost și mai presus ai înflorit floarea Dumnezeirii pe Hristos, Dumnezeul meu și Domnul. Toate lucrurile binecuvântăm, Fecioară, nașterea ta. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și prea înălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Mântuitorule al tuturor atotputernice, pe cei ce țineau dreapta credință în mijlocul văpăii pogorându-te, i-ai rourat și i-ai învățat să cânte toate lucrurile binecuvântați și lăudați pe Domnul. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi.
Înjunghiere întreagă și tămâie bine primită te-a adus stăpânului, ispitindu-te ca aurul în cuptor, în focul muceniciei, și te-ai făcut carte a bisericii întâilor născuți, vrednicule de minune. Sfinte mucenice Laurențiu, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu privirea cea neîncetată către Dumnezeu, îndumnezeindu-te și prin unirea cea mai bună cu cuvântul și cu privirea cea dumnezeiască, te-ai amestecat cu lumina cea desăvârșită. Pentru aceea, pe tine toți te fericim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Ca soarele ai răsărit de la apusuri fericite, minune mare și preamărită, cu razele tale vrednicule de minune, toată biserica luminându-și cu căldura credinței pe toți încălzindu-i. Pentru aceea pe tine toți te mărim, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Chipurile nașterii tale, prea curată, prorocii mai înainte le-au propovăduit învățându-se de departe din dumnezeiasca suflare a Duhului și au propovăduit lumii prea luminat, de ale căror împliniri ne minunăm acum. Eva, din boala neascultării, blestem înăuntru a adus, iar tu, Fecioară de Dumnezeu născătoare, prin odlaz la purtării în pântece, lumii binecuvântare a înflorit, pentru aceasta toți te mărim. Bogăția cea cerească adunând-o și săracilor aducând-o, ai risipit-o și ai dat celor lipsiți pâinea ta. Prin aceasta, viața cea nestricăcioasă câștigând-o, ai strălucit în mucenicia pentru Hristos cuvioase. Pentru aceasta, făcând vitejie și pătimind după lege cununa nevoințelor tale, de la Dumnezeu ai luat, purtătorule de chinuri, sfinte mucenice Laurențiu. Iar acum, roagă-te lui Hristos Dumnezeu iertare de greșeli să dăruiască celor ce prăznuiesc cu dragoste sfântă pomenirea ta, fulgerul cel ascuns sub trup firea ta Hristoase și dumnezeiasca bunăcuvință în sfântul munte, cu bunătate ai arătat strălucind ființa ta ucenicilor, iar ei, înțelegând nerăbdată firea slavei tale, au strigat: Sfântă ești, Doamne, că tu, cel ce ești neapropiat, văzut, ai fost de lume cu trup unule, iubitorule de oameni. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem cu bine și la alte filmări!